Ăsta e trenul în care o să stăm noi 10 ore jumătate. E practic casa noastră acum. Vreau să vă arăt cum arată gara și ceea ce ne interesează foarte mult pe noi în momentul de față este exact acolo. Uite cât de civilizat arată toată zona asta. Uitați-vă la stațiile astea. Deci că ești în avion. Foarte elegant. 10 ore, dar stai bine, frate, stai bine. Fiți atenți aici că am descoperit clasa premium și business în China la tren. Uitați cât loc ai aici, să poți să stai, să ai aici încărcător, apă, șervețele, scaun ăsta de se lungește, TV, ultra premium. Hai că asta e nouă, trebuie să ne schimbăm direcția de mers, se pare. Ok. Tehnologia! Am comandat și ceva de mâncare din tren. Ia să vedem cum arată. Oho, nu arată rău deloc. Avem fasole cu afumătură, cartofi. Hai că se mănâncă răgește, nu poți să zici. 10 minute întârziere la un drum de 10 ore și jumătate e tolerabil. Ce să facem? Dar ce infrastructură e asta, mă, iubire, aici în Chengdu? Nu, frate, noroc că autobuganul ăsta, vezi că a dat la bagaj el. Opa! Chengdu, ce primire n-ai făcut? Nu se poate așa ceva. Și uite-te la holurile astea, frate, că pur și simplu când le văd mă apucă disperarea. Iubire, deci uite, ăsta e blocul nostru. Așa. Ăsta e blocul nostru. Și stăm la ultimul etaj. Și nu merge liftul. Nici nu pot să-mi imaginez care e ultimul etaj. Câte etaje crezi că are? Jumătate de oră mai târziu am mers pe toate holurile astea, dar uitați-vă cum e liftul. Zici că te plimbi cu dulapul. Ea îți vine terorizată, că nu mergem o dată. Iar aici pe noapte plătim 66 de lei. Vă dați seama, 66 de lei în mijlocul orașului Chengdu, cu condițiile pe care le-ați văzut, mi se pare foarte tare. Magazinul la care am venit la colț e un fel de shop and go, așa ceva foarte micuț, dar cu o grămadă de chestii. Să ne luăm ouăle astea așa zdrobite și cu zeamă? Putem niște ouă zdrobite. Deci ca să înțelegeți ce înseamnă mâncatul de semințe la cu totul alt nivel. Deci aici au semințe cu caramel și astea sunt cu cacao, mă frate, de unde așa ceva? Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Astăzi plecăm din Shangri-La, mergem în Chengdu, 10 ore și jumătate cu trenul. Va fi o zi complicată, iarăși respir greu, abia aștept să coborâm la 3300 de metri, mai jos, așa la câmpie, că mie acolo îmi place. Doamne, așa să ajungem cu bine. Gazda noastră e cel mai minunat om în viață, jur. S-a trezit de dimineață să ducă cu tricicleta înspre poartă. Să fi luat noi cu bagajele pe panta asta, acum nu era cea mai bună idee de dimineață, acum mai ales că și alunecă, a plouat azi noapte sau ceva. Și alunecă piatra asta de te rupe. Ia, 6. Trezește toți vecinii cu mecanismul ăsta de mult. Nu știu încă. Mă, e periculos. Dă să te ajut, iubire, ca să nu cazi cumva. Ia, alunecă totul. Să nu cad cu mașina. Okay. Cuțulache! Cuțulache! Ok, și. Ce speriet e cuțulache ăsta, săracul. E un cuțulache speriat și de ce? Că ieri l-au luat niște fete în brațe și țineau ca pe miel, au crezut că e miel. Nu cred. Sau ceva. Doamne. E un cuțulache, okay. Ține-te, hai. Știi că pleacă brusc, ține-te. Asta e cuțulache. Hai cuțu, hai cuțu. Hai cuțulache, hai să luăm cu noi Chengdu. Haide. Oh, Doamne, că ne-a plăcut în orașul ăsta. Să-l regăsim la fel de frumos și data viitoare. Super. Frig, dar bine. Tu ești pisicuță, ești organizată. Eu mi-am lăsat căciula în bagaj. Ia uite ce frumos arată și de dimineață. Nu e nimeni. Da. Nu e nimeni pe drum. Nu e nimeni acum. Nu e nimeni pe stradă. Stai așa că e cu hopuri. Să vadă cum e acum. Yeah. Nimeni pe drum. Papa, piațetă în care am dansat. Ne-am simțit foarte bine aici. Papa, stradă pe care mâncam iaurt de iac, care ne va rămâne mereu în amintire ca fiind unul dintre cele mai bune variante de desert, cu unt și cu tot felul de chestii crocante și orz. Iasmin de curând e mare fan orz. Exact. Și în curând ajungem la poarta de intrare, asta e poarta de nord, de unde o să comandăm un taxi care sperăm că ne va duce rapid la gară, pentru că la 9:30 e trenul și avem 10 ore și jumătate de mers cu el. Și doar unul pe zi. Și doar unul pe zi, deci nu ne putem juca. Papa, poartă superbă. Când revenim aici să sperăm că și băieții au terminat șantierul. Atenție, duminică și băieții la ora 8, ia uite, sunt la muncă. Este. Ce? Nu știu dacă știe. Ok.
I-a zis Iasmin, doamne, că ne-a simțit foarte bine la ea și că o să o recomandăm. Chiar e un om minunat, deosebit. Până vine taxiul mai băgăm ultimile doze de oxigen pentru că la gară nu ne lasă să intrăm cu asemenea tub și acum tragem să-l terminăm, dacă tot îl avem, dar chiar e necesar, adică nu ne prostim degeaba. Am chemat și taxiul, gara e foarte aproape de locul în care noi suntem. Era 1 kilometru, e incredibil, doar că, nu știu, trebuie să o colești sau ceva de genul, că și l-a dus la fel, era 1 kilometru și am făcut vreo 20 de minute, pentru că a trebuit să întoarcem în giratoriu, nu știu. E o infrastructură ciudată, cu ajuns la gară, dar am comandat un Didi și l-așteptăm să apară. Apropo, știi că au deschis gara în 2023? Da? Da, nu era gară de tren de mare viteză, probabil că puteai să ajungi aici cu autobuză, dar gara e foarte nouă. Păi da, și uite, asta asigură un flux foarte mare de vizitatori, ai văzut că sunt ceva Plus turiști. aeroport, au făcut și aeroport. Și aeroportul la vreo, câte e, 6 km de aici, că n-am putut să zbor. Nu, 3 drona. km. Totul 3 e foarte km, aproape, da. ca și gara și aeroportul la fel. Da, toată infrastructura e chiar aici. Uite ce frumoasă e lumina aici în zare, observi? Da. Cum se vede așa de frumos petecul ăsta de lumină și în spate norii. O să ne lipsească orașul ăsta, chiar a fost super. Uite că mai sunt și alți turiști care vin așa cu cu transportul. Hai că a venit taxiul, s-a deschis portbagajul. Așa, e bine? Iubitul meu forțos la 3300, nimic nu-l oprește. Nimic. Păi da, nu stă nimic Dar în cale. are și aliatul. Și nu sunt eu, ci oxigen. Reclamă la oxigen. Că ce? Nu te-au Iubire, ești așa puternic. Nu mi se datorează oxigenul. E de vină. Hai că am intrat. Miha. Până în gară peisajul ăsta superb nu ne lasă în pace. Uite-te și cum arată crestele munților înzăpezite. Cred că azi noaptea și nins un pic, Da. cred că da, era așa aud. Nici măcar eu nu mi-am amintesc să fost atât de înzăpezit când am ajuns. Ci drept am tot furcuițile astea, dar probabil că în vârf de munte Da. a fost mult mai intensivă treaba și se observă. Ce frumos. Am prins și noi prima noastră zăpadă după, cred că 3 ani deja. Am fugit noi atâta timp de iarnă și am găsit-o în China. O câmpie plină cu iac sau iaci, nu știu în care e pluralul încă. Doamne. Ni hao, ni hao. Șeșe, șeșe. Ce energie aici. S-a dat drumul la restaurante, la grătare. La Nicu maxim în deja- poezie, știi? Adică doamna era cu muzică la maxim. Porumbul fiert, ia uite. Toată treaba e în mișcare. Ia uite cât tabur iese. Exact. Răspețime. Păi da, dar vezi că dacă ai drum așa de lung, oamenii ăștia știu ce știu. Cred că știu că trenul care pleacă acum are 10 ore jumate Păi- și lumea e disperată. Păi știu ei o treabă. Noi nu prea o știm, nu prea suntem pregătiți așa de bine, dar ne Să-mi descurcăm. iau cafea? Hai Îmi iau să- cafea, îmi trebuie, îmi ține și de foame. Hai. Aici, de bunăvoie, ar fi bine să lași aceste obiecte. Cuțit, nu știu ce medicamente, că Dar nu le vezi că ai înțeleg. și bombe. Bombe, praștie, pentru Aoleu. cei care au praștie. Eu am prăștie. Cuțite, rubor mașină, diverse lucruri, da? Inclusiv ăsta de oxigen. Îi spunem papa, Băiatul ăsta a luat unul care să-și mai dea o doză acum înainte, l-a luat de... le-a luat de pe jos, a zis că poate mai fi ceva? Da, bagă și tu ultimul. Nu, îi pleacă, ei acum au venit. Acum a venit. S-au Bravo, orientat deștept, micuți. s-a organizat. Deci de aici, din unde lași tuburile de oxigen, ei și-au luat pentru Că plecare. știau că unii le mai lasă pe jumate sau între. Niciodată, nici noi nu cred că am consumat vreodată unul până la epuizare. Vreau să vă arăt cum arată gara și ceva ceea ce ne interesează foarte mult pe noi în momentul de față este exact acolo unde scrie drinking water și întotdeauna avem la noi un termos, vă recomandăm să vă luați unul și ne punem niște apă și uite cât de civilizat arată toată zona asta. Bine, poți să-ți pui apă fierbinte, uite cum își pune femeia asta, deci face niște noodles. Uitați-vă la stațiile astea, apă. Hai să vedem dacă mă descurc să folosesc. Uite, i-am dat pe apă rece, lăsăm să se umple, nu o să am o mână să opresc, că filmez, dar am apăsat pe buton și asta a fost. Iar aici puteai să spui apă caldă, fierbinte de dreptul la 100 de grade, super condiții. După cum v-am mai explicat și înainte, în gară intri doar dacă treci de controlul de securitate și dacă ai biletul de tren. Ce zici? Eu am crezut că mi-am comandat cafea caldă, de ce a venit rece. E rece, a? Sunt minus Păi, 5 rău. grade afară și mie mi îngheață mâinile și beau cafea E. îngheață. Măcar te încălzește din interior. Deci, cum spuneam, în gară poate avea acces doar cine are bilet de tren și noi toți cei care ne aflăm aici și așteptăm trenul care urmează să plece acum. Dacă vii cu 4 ore mai devreme, cred că nu te lasă să intri în gară.
Uite, trenul ne așteaptă deja. Arată bine. Ăsta e trenul în care o să stăm noi 10 ore jumătate. E practic casa noastră acum. Ne-am închiriat apartament pentru 10 ore. Ar fi fost bine să fie avut o cabină din aia privată, știi? Dar o să împărțim trenul cu toată lumea. Nu e așa multă lume totuși pe peron. Dar fiind 10 ore jumătate, sigur o să se tot urce, o să coboare, o să se facă permutări. Numai noi rămânem temerari până la sfârșit, cred. Deși cred că merge mai departe iubirea asta. Nu cred că se Nu oprește știu bine, în dar în orice caz, dacă veniți în China, treaba cu ghiozdanul nu e prea funcțională. bună. Sunt gările astea imense, merge o grămadă și Trollerul pe e roți era baza. mai bine. Deci după ce că am avut de mers tot peronul, după ce ne-am bucurat că am găsit vagonul, avem de mers până în capătul Ce? vagonului, că avem locurile 18A și B. Ia uite, am ajuns, nu avem colegi deocamdată, avem spațiu suficient la picioare, măsuțe. Eu zic că o să treacă această călătorie in no time. În general, atunci când avem drumuri de 4-5 ore, parcă zboară timpul. Deci 10 ore o să avem și noi timp să facem ceva, să fim productivi. Exact. Lucrăm cap-coadă. Iubirea mea, nu mai are oxigenul, de aia e mai lent. Sunt ghifuit, eu nu mai știu de mine. De aia e Băi, mai fraților, lent, că deci nu nu are vă prostiți. oxigenul. Nu vă prostiți, treaba cu nu am cu un ghiozdan e bună, dar aici v-am zis, un troller e și mai bun, că am cărat asta în brațe și nu e combinație, Of. pentru că v-am zis, gările sunt foarte mari și fiind super mari, thank you, uite, cineva care vorbea engleză, și fiind gările super mari, mori, frate, și cu altitudinea asta să care. Da. Da? Și totul Asta e e așa, masiv aici, din și la spatele metrou camerei. și peste tot. Deci, într-adevăr, în China e Deci din foarte spatele bine camerei, ca să înțelegeți ce înseamnă explorarea, că nu e chiar așa. cu ghiozdanul. Deci, cred că o să mai trecem la troller. Dar uite ce frumos, îmi place mereu cum arată dunga aia așa albastră. Da, zici că ești e în așa avion. foarte elegant, da. Și uite cât loc ai aici. Deci uitați-vă Mi-am la pus picioare. cafeaua supa. 10 ore, dar stai bine, frate, stai bine. Noroc că ne-am încărcat echipamentele, nu știu dacă avem prize în trenul ăsta, dar oricum. Ba da, uite, avem aici. Avem și prize. De 10 ore ai și la tine, fii atentă că ai și la tine prize. Păi da. Treabă bună, treabă bună. Fiți atenți aici că am descoperit clasa premium și business în China la tren. Ia uitați-vă cum arată. Locurile sunt mai mari decât ale noastre. Nihao, nu o să mă opresc prea mult că nu vreau să deranjez oamenii. Dar uitați și aici cum sunt locurile. Nihao. Uitați cât loc ai aici, să poți să stai, să ai aici încărcător, apă, șervețele, încărcător, scaunul ăsta de se lungește, TV, îți ții aici picioarele frumos și te uiți la TV, ultra premium, uitați-vă cum arată businessul în tren, atenție, da? Deci ești în tren și mecherie totală. Mamă, ce infrastructură au dezvoltat oamenii aici, uite cum e podul ăsta imens și cum trece prin munți, deci e ceva de nedescris. Ia hop și s-a dus, gata, am intrat iar în munte, beznă totală. Hai să vedem cum arată și o toaletă din asta cu vas. Așa arată un WC din ăsta normal, fără gaură în podea, e destul de curat, ai hârtie igienică, ai capac din ăsta din hârtie ca să poți să pui peste capacul normal al WC-ului, adică e destul de curat, e destul de ok. Singura chestie securitoare e o box din asta care vorbește în continuu. Acum am prins un moment să nu mai vorbească, să nu fumezi, să n-arunci pe jos, să zice în continuu ce să faci. Am văzut că acolo în capăt au și un bar și să văd ce se poate găsi. E un fel de restaurant vagon și să văd că în curând o să ne ia foamea să vedem dacă vom comanda de aici. Din păcate, doamna care era acolo și cu alți controlori mi-au spus că nu am voie să filmez în interiorul trenului, ceea ce fac acum, și mai ales barul și așa mai departe, că nu se poate. Dar o să vă mai arăt, că întreb cu oamenii cam ce se poate comanda, dar n-am putut să filmez fix acel vagon-restaurant. Să mă dea Dumnezeului jos din tren, că mai aveam 10 ore de mers. Hai că asta e nouă, trebuie să ne schimbăm direcția de mers, se pare. Doamne, dar cum facem? Ce facem cu toate lucrurile? Ne punem pe scaun. Șeșe. Hai că asta e nouă, n-am mai prins asta. Dar păi și unde merge trenul acum? Nu înțeleg.
Hop. Ești de acolo? Ok. Tehnologia. Și noi acum stăm aici? Cred că stă pe același locuri, se pare, dar... Na. Deci se întoarce macazul acum, nu înțeleg ce se întâmplă. Chiar nu știu. Ce mai spune că sunt intrăm că e de urgență, m-am speriat. Da, ne-am speriat, dar n-am înțeles care e mersul, dar toată lumea întoarce scaunele acum. Deci noi mergem iubire atât de departe încât se schimbă direcția. Că nici nu mai știu. Păi suntem pe același lucruri. Păi da, dar am pus ceva pe jos și... Hai că vedem imediat, că am filmat totul, deci dacă ne lipsește ceva se vede la cameră. Am comandat și ceva de mâncare din tren, ia să vedem cum arată. Oho, n-arată rău deloc? Mamă, e afumătură. Da, avem fasole cu afumătură, cartofi, altă afumătură cu cartofi dulce, cred că e aici, plus o porție destul de mare și de orez. Hai că se mănâncă răgește, nu poți să zici. Toate acestea au fost 55 de yuani. Trecem acum printr-o zonă care este plină de solarii și de turbine în acestea eoliene pentru a produce curent. Iar în zare se văd munți incredibil de mari. E o zonă asta foarte muntoasă și masivă, iar prin valea asta prin care trecem, vedeți, peste tot au pus turbinele. Bine, asta stă, dar majoritatea merg, produc curent. Se pare că este o zonă destul de vântoasă și sunt foarte aproape de case, ceea ce mi se pare impresionant. Adică sunt foarte joase așa la nivel de altitudine. N-am mai văzut așa între pătunde, între turbina eoliană și case. Ia uitați-vă. Deci ai senzația că paletele rașchetează efectiv acoperișul caselor. S-a făcut seară mai bine până am ajuns. Da. Aoleu. Mamă, după 10 ore și jumătate am ajuns într-un final cu doar 10 minute de întârziere, ceea ce mi se pare de-a dreptul incredibil, adică nici nu mai știu de când am plecat. Cert este că am ajuns în Chengdu, bine te-am găsit, Chengdu, yay! Dar eu nu mă așteptam, sincer, să avem întârziere. Adică m-am obișnuit cu atât de multă punctualitate, încât... Da, noi suntem obișnuiți, deci, adică am mers cel mai mult 8 ore, nu? Cred că 8 ore jumate și am avut, cred că, 1 minut întârziere sau nici măcar. Da. Și acum aveam speranțe. Au comis-o. Nu pot să zic că mă deranjează, adică e ok, nu mai contează 10 minute, dar eram sigură că o să ajungem iar la fix. Da, deci 10 minute întârziere la un drum de 10 ore și jumătate e tolerabil, ce să facem, e ok. Numai bine ce mă bucuram eu că am fost în primul vagon, am zis gata frate, n-a să decât la scară, ia arată, ia zi. Uite cât peronul e. Deci noi la dus eram în ultimul vagon, dar la un moment dat s-a schimbat sensul de mers și ni s-au rotit scaunele și noi am crezut că o să ajungem primul vagon. Exact. La stație și Alex iar se bucura. De unde țeapă? Ia uite-te și tu cât avem de mers. Mi s-au lungit mâinile, bă frate, deci trebuie să iau niște cărucioare în astea ceva. Dar oricum... nu au cărucioare, asta e faza. Da. Eu ți-am zis să ne luăm troller. Votați troller sau ghiozdan. Oricum vezi că aici este capăt de linie, nu mai e nimic mai departe. Stai că am trecut pe lângă multe gunoaie, cred că gata, se dă stingerea în gara. Da, oricum cam asta a fost. Era un singur tren până aici astăzi, direct. Da. E bine, am ajuns și până aici. Dar ce infrastructură e asta, mă, iubire, aici în Chengdu? Nu știu, frate, noroc că autoboganul ăsta, vezi că am dat unul la bagaj, el. Opa! Astea sunt scările rulante? Da, uite-le aici. Ia uite-le ce bine merg. La ce imagine am văzut eu cu orașul ăsta așa futuristic, mă așteptam la ceva mai mult, dar... N-am găsit scări rulante, n-am avut voie să luăm liftul. Scările rulante erau fix în capăt. Da, erau în capătul capătului. Nici nu mai credeam că mai continuă drumul. Chengdu, ce primire n-ai făcut? Nu se poate așa ceva. Și uite-te la holurile astea, frate, că pur și simplu când le văd mă apucă disperarea. Atmosfera unui oraș mare se simte deja, este foarte mare înghesuială, mulți oameni pe aici. Așteptăm cu toții la taxi, aplicația Didi nu ne ajută prea mult în momentul de față, dar ne-am obișnuit în general când nu vine taxiul atât de rapid pe varianta economică pe care o dorim noi, să avem răbdare, pentru că în zare se văd o grămadă de mașini și aici văd deja un mare, nu știu, zgârienor aș putea spune. Un blog ăsta mare, uite, cu lumini pe el, deja începe să se vadă din... Gata, vine! Da? Ia uzi, și vestea deci, bună. tocmai voiam să apăs pe la standard. Da? Zic, nu mai ai răbdare. Păi nu, dar am zis pentru 3 lei, suntem obosiți după atâta drum și fix în momentul ăla... Ia uzi, la marele fix. Păi și, deci după ce mașini ne uităm?
Păi după Jura. 6-5, Da. nu știu ce, cred Bun. că să așteptăm acolo. Hai să mergem acolo. Aici e gara și uitați cum așteptăm, e mare trafic deja. N-avem ce face. Noi am venit așa dintr-un mediu foarte liniștit, azi de dimineață de unde am plecat și nu știu, mă fascinează așa cumva să văd tot traficul ăsta din nou. Nu mi-era sincer dor de la ei. Iubire, deci uite, ăsta e blocul nostru. Așa. Ăsta e blocul nostru. Și stăm la ultimul etaj. Nu, și nu merge știu, liftul. Nici nu pot să-mi imaginez care e ultimul etaj. Câte Doamne. etaje crezi că are? Vai Băi, de frate, capul dar meu. cât e de mare? Eu cred că are 50 de etaje. Dumnezeule mare. Eu știu că noi, ca să ne înregistrăm, trebuie să mergem la etajul 29, dar nu știu dacă acolo și stăm. Dar te rog eu să-mi spui că merge liftul, da? Nu Era să-ți știu. uite o alpacă. Doamne. Hai să vedem, nu știu, eu chiar sunt curioasă câte etaje A, uite că are. ai cafenea la parter, Nu, apropo. asta e ceainărie, iubire. Ai ceainerie? Da. A, E faimoasă asta, Ceagi. Sper că avem și magazin să ne luăm apă, cred că aici e magazinul. Și noroc că gazda ne-a trimis un video în care ne-a Aha. spus pe unde e intrarea. toată lumea face accesul în bloc pe bază de recunoaștere facială. Uite cum suntem și noi aici. Și care nu are recunoaștere facială, mai e un om acolo care te mai sortează. Dar noi se rătăciți rău de tot. Nu înțelege nimic. Trebuie să scanăm pe aici coduri, trebuie să vedem ce trebuie să facem. Jumătate de oră mai târziu am mers prin toate holurile astea, dar uitați-vă cum e liftul. Zici că te plimbi cu dulapul. Iasmin e terorizată, că nu mergem o dată. Ne-am înscris, am băgat QR coduri, am făcut toate nebunile. Asta e viața la oraș, Iasmin, bine ai venit în Cendu. Cazarea aici se face pe bază de cod, din asta e șmecherie, din asta totală. Bine te-am găsit, Iasmin, te-ai înființat aici la tine la apartament. Da, direct în bucătărie. Bravo, bravo, vezi că mă descalț, apropo, ca să nu facem aici mizerie. Uite, avem aici direct prosopel. Aici, dacă vii noaptea și nu ești atent, dai o mare șpiț, dar trebuie să urci în baie. Dușul mă enervează. Dușul o enervează pe Iasmin, că e din ăsta duș cu O să udă toaletă. toată baia. Udăm toată baia, avem și boiler, avem și prosoape, uscător de păr. Deci ce m-a surprins în bucătărie Da. e că avem și detergent de rufe. Deci niciodată când ai mașină de spălat nu-ți lasă detergent este, de da, rufe. da. Nici măcar una, două capsule nu-ți lasă. De obicei trebuie să cumperi tu și de multe ori nu găsești cantitate mică. Da. Și aici ne-a lăsat unul din ăsta mare de 1 kg. Avem de ce 1 spălat, litru. nu putem să zicem. Avem Avem și mașină mașină de spălat. spălat, asta este plăcerea vinovată a călătorului, da, backpacker. Mașina de spălat, credeți-mă, este valoare. Avem și un frigider mare cu congelator. Poate o fi plin de alimente, cine știe, hai să vedem. O măsuță aici, cu un numeraș cu tot ce ai nevoie, o canapea care se vrea a fi ceva de piele sau așa, o bibliotecă Urcă tu. goală. Stai să... De unde mai puneai lumini? Nu știu, cred că sunt cu senzori. Hai să vedem cu luminile, imediat, că văd că se și urcă la etaj. Avem aici niște geamuri mari, frumoase, uite, cred că o să se vadă destul de bine mâine așa pe ele. Și niște scări care duc la etaj. Opa, și o lampă frumoasă aici, uite ce mișto arată. Aer condiționat. Și aici este dormitorul. Mamă, ce tare, cu dita mai proiectorul. Iasmin, trebuie să coborăm să luăm popcorn. Wow, ce mișto arată. Proiectorul cred că trebuie un pic reglat, că pare că bate în câși. Nu știu, l-o fi lăsat cineva așa. Cred că am mai văzut modelul ăsta de proiector, să știi. Și la altă cazare, foarte mișto. Și uite, deci aici stai frumos în pat, fantezie. Și te uiți aici frumos în jos. Chiar foarte, foarte fain. Aha, aha. Îmi place. Chiar arată foarte mișto, să știi. Felicitări, iubire, pentru alegerea făcută. Iar aici pe noapte plătim 66 de lei. Vă dați seama, 66 de lei în mijlocul orașului Cendu, cu condițiile pe care le-ați văzut, mi se pare foarte tare. Vă lăsăm în descrierea acestui videoclip linkul dacă vreți să luați și voi acest apartament când veniți în China. Am ieșit până la magazinul de la parterul blocului, care are, până la urmă, ne-am dat seama, 41 de etaje are până sus. Noi stăm la 9, m-am mai liniștit un pic, că dacă e ceva pot să iau pe scări. Să vedem ce găsim pe aici, să ne hidratăm, să mâncăm și noi ceva. Că N-au suntem prețuri. terminați după atâta drum
Și Nu am niciun preț afișat. păi azi mă deranjează că nu vezi prețul afișat și într-adevăr e aiurea, că nu știi ce vei cumpăra, dar o să ne adaptăm, să vedem ce mai găsim la interior. Magazinul la care am venit la colț e un fel de shop and go, așa ceva foarte micuț, dar cu o grămadă de chestii. Ia Să uite. ne luăm ouăle astea așa zdrobite și cu zeamă? Putem niște ouă zdrobite, dacă nu niște chestii din astea, nici nu știm exact la ce să ne uităm, Nu știu, dar pe bază de carne miros foarte rău. Astea sunt ceva carne cu piper uscată. Aoleu, asta mi-a căzut, deci cred că e predestinată. da, dar uite, vezi deasupra ochilor că ceva pentru film s-ar putea să-ți facă cu ochiul. Prețurile sunt ok, nu? Din câte îmi dau eu seama așa în linii Nu mari. știu, că e porție mare asta. Da. Hei, uite ce vreau eu. Gheruță? Și mănânci lângă mine în pat, la film. Ți se pare romantic? Uite, dacă vrei, te mângâi pe spate cu ea. Nu, bine. Da, deci cam astea sunt nebunile pe care poți să le găsești în China la partea de Poate blog. găsim niște alune. Uite, găsești și din asta naturiste dacă vrei Uite, să am ții găsit să... alunițe. Ia, alunițe. Hai că cu alunițele poate trecem seara. Arată bine. Uitați și voi prin ce trecem pe aici. Am vrut să nu niște alune și uitați ce a tradus Google Translate. Nu știu cât de bine se vede, că e arahide cu aromă ciudată. Le iei sau nu le iei pe astea? Hai să facem o probă poate cu traducerea aici, o să meargă mai bine. Sper să zic eu cu aromă normală. Cu aromă, da, natural. Afemeiat și o fantomă de bețiv. Alcoolic furios, o fantomă de bețiv. Vai, nu se poate. Tentează asta Nu, mai deci degrabă. nu avem ce să luăm din magazin. Vai, cine face? Deci Google Translate ne-a Nu e neînrăcit. bine. Cred că trebuie să dăm în Să le luăm engleză. pe astea cu aromă ciudată sau orea cu bețivul? Cu bețivul sună mai bine. Glumesc, Da? nu știu, ia le știu care îți plac mai mult. Dar de ce să așa negri? Sunteți cu caramel? Ce e asta? Vreau să nu râdeți de mine, dar în tren au fost niște oameni care au spart la semințe în continuu și am spus, ia mamă, mor de poftă să mănânc pufuleți. Dar cum aici nu au pufuleți, am zis măcar să iau niște semințe. Vrei Nu din facem astea asta. albe de fițe așa? Da, deci mâncau oamenii în tren și mi s-a făcut un pic de poftă de semințe cu o bere așa seara să ne relaxăm. Nu ne mai apucăm să mai traducem ce înseamnă semințele alea, că s-ar putea iară să ne speriem. Deci ca să înțelegeți ce înseamnă mâncatul de semințe la cu totul alt nivel. Deci aici au semințe cu caramel și astea sunt cu cacao, mă frate. De unde așa ceva? Nu știu, și uite cum vin împachetate oricum. Și astea or fi tot semințe? Nu știu. Astea sunt tot semințe, nu vede. Ia, hai că le mai Ia. traducem și pe alea imediat. Ia. Dar v-am zis, noi nu suntem mâncători de semințe în general, dar mi s-a făcut o poftă în tren, n-am pufuleți, n-am semințe, ce să mai fac? Asta e. Ca să vedeți cum arată viitorul reclamelor, cât aștepți liftul, îți bagă la reclame de ne-am plictisit. Și liftul vine greu, credeți-mă. Hai să vedem, ăsta merge la 9? Nihau. Ia să vedem. Merge la 9? Hai că l-am păcălit. E bine, vezi că ăsta e mai luxuriant, nu mai e ca ăla. Mai devreme cred că am mers cu ăla de marfă. Și ăsta arată la feribil, uite cum e pe jos. Da. Noi am dat să urce și l-a luat în jos. Hai că e bine. Vai. E așa liftul pentru că încă se fac construcții, am senzația. Adică încă se mai mută mobile și chestii și Da, de-aia e sunt posibil. săzgărie. Oameni buni și frumoși, am revenit în cameră după ce ne-am luat niște semințe cu gusturi ciudate, bere, nu știu de care o fi, vedem ce o să iasă. A fost o zi lungă, ne băgăm să ne odihnim pentru că de mâine începem explorarea aici, va fi clar genial, am văzut o grămadă de chestii care se pot face și clar trebuie să dați subscribe, like, comentariu, hype, pentru că urmează noi vloguri extraordinar de frumoase. Noi le facem din suflet pentru voi, asta este aventura noastră aici în Oan cu un Ghiozdan. Ne vedem data viitoare. Vă pupăm, ceau, ceau! Alcoolic furios, o fantomă de bețiv. Vai, nu se poate. Tentează asta mai Nu, degrabă. deci nu avem ce să luăm din magazin. Vai, cine face? Deci Google Translate ne-a Nu e neînrăcit. bine. Cred că trebuie să dăm în Să le luăm engleză. pe astea cu aromă ciudată sau orea cu bețivul? Cu bețivul sună mai bine.